Salutare fraților, suntem Fan și acest este un test de cum se vede. Și acum trebuie să mă duc să văd cum se vede. Salutare fraților, suntem Fan și astăzi v-am pregătit un nou sketch, aș putea spune. E bine, astăzi vreau să vă arăt câteva lucruri de făcut și singur acasă, bineînțeles că altceva n-am ce să fac, băgam iași. Am mai avut un episod care este băgat în privat, deoarece nu mi-a plăcut cum am ieșit și am avut și câteva comentarii de hate la el, am mai zis. Și așa este cum ar fi partea a doua, dar și prima parte, deoarece pe aceea nu o să-l mai scot după privat, dacă acesta o să-mi iasă mult mai mișto. Cred că l-ați văzut și pe primul, dar are foarte puține vizualizări, cred că vreo 30 și ceva de vizualizări, deci șansa este 1%. Și hai să dăm drumul să nu mai lungesc, sper să mă văd destul de ok. Deci hai să dăm drumul să nu mai lungesc, sper să vă placă, apăsați butonul de like și butonul de subscribe să ajungem la 1K de abonați. Și la 1K de abonați, că tot am zis chestia asta, vreau să fac un giveaway cu un cont de Clash Royale. Este arena 12, parcă are toate legendarele în afară de Magic Archer, nu știu. Mai am jucat de mult timp Clash Royale și am zis să-l dau la giveaway la 1000 de abonați, deci abonați-vă, dați un like și atunci o să fac o extragere și nu știu dacă neapărat la videoclipul ăsta, dar scrieți acum, dați un like, abonați-vă și scrieți un comentariu că dacă nu faceți aceste 3 lucruri, site-ul acela după care eu o să vă iau, gen random, nu o să vă ia. Degeaba ați scris un comentariu și ați dat like dacă nu sunteți abonați sau invers. Deci hai să dăm drumul. Ok, deci primul lucru care eu zic să-l faceți este să dați muzica blană, dar nu v-aș recomanda dacă stați la bloc sau la apartament, cum vreți voi să ziceți. Deoarece următoarea zi vecinii o să vină cu o față de genul și tu o să te uiți la ei și nu o să-i zici nimic, dar na, asta e. Un al doilea lucru este să dormiți toată ziua, dacă sunteți singuri acasă, bineînțeles, deoarece nimeni nu te poate deranja făcând acest lucru minunat și complex și... da. Ok, un al treilea lucru, eu v-aș recomanda să vă uitați la pozele voastre vechi, exact cum am eu aici o poză, stai să vă arăt. Sunteți pregătiți să mă vedeți pe mine în 2010, acum 8 ani cum arătam. Ok, deci ăsta sunt eu. Stai să mă verific, că să vedeți destul de ok. Deci ăsta. Primăvara a sosit, o martie a venit, de ziua ta mămica mea și acolo nu mai văd nimica. În fine, ăsta e să-l pun la loc, deci acesta este al treilea lucru, să vă uitați la pozele vechi cu voi, deoarece mi se pare chiar interesant acest lucru să vă vedeți pe voi în trecut. Mai am pe aici o grămadă de poze în 2014, cum arătam la sfârșitul clasei a 4-a. Și pe acolo, prin spate, cum vedeți, am o grămadă de poze cu mine când eram mai mic sau acum câțiva ani. Dar, da. Ok, ultimul lucru care eu zic să faceți să vă apucați de YouTube, deoarece toată lumea de acum în zilele noastre s-a apucat de YouTube, deoarece noi suntem generația aceea cu social media, de Instagram, Facebook, YouTube și multe altele, mai știu ce va apărea în viitor. Deci dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați butonul de like, butonul de subscribe, cu voi a fost ceva și noi să vedem data viitoare. Pa!